Doamna Maria, vă spunem bună ziua din nou. Pot să spun de început că am venit și noi cu primul ajutor, da? Care în totalitate au contribuit la fel ai noștri de acasă, da? Care sunt stabiliți cu traiul în Cehia. Deci au venit cu un ajutor foarte binevenit, să spun. Începând de la creioane am văzut noi jucării, hăinuță, chiar și ceva încălțăminte. Ne bucurăm foarte mult că au contribuit și credem, cum am spus, că o să fie de necesitate. Și evident, dacă și dumneavoastră, da, doriți să le spuneți ceva acolo, aveți ocazie. Da, bine ați venit la centru multifuncțional Nufărul Alb din satul Glingeni, raionul Fălești. Aș dori să transmit o notă de mulțumire tuturor cei care au contribuit din Cehia în susținerea copiilor beneficiari ai centrului, pentru generozitatea lor, pentru susținerea acestor copii, pentru că le-a adus o căldură în suflet. Și toate lucrurile care au fost aduse vor fi foarte utile pentru noi, pentru copiii noștri, pentru activitățile care se vor desfășura în cadrul centrului. Mulțumim din suflet și cred că o să vină vremea că acești copii vor crește mari și vor face asemenea lucruri și ei pentru alți copii care cred că o să aibă nevoie de susținere toată vremea. Mulțumim foarte mult! Mulțumim și dumneavoastră că ați acceptat să veniți cu această doamnă cu suflet mare. Mulțumim foarte mult! Noi sperăm că nu venim pentru ultima dată, da? Și cererea de ajutor, să spun, este încă în vigoare, da? Și mai așteptăm oameni cu suflet mare care să contribuie cu ceea ce au nevoie acești copilași. Da, deci prin intermediul dumneavoastră aș vrea să mulțumesc tuturor celor care au vizionat emisiunea din data trecută și au fost foarte receptivi, ne-au telefonat și au transmis prin părinții lor, chiar dacă nu sunt acasă, au transmis pentru copiii noștri contribuția din partea lor. Le mulțumim foarte mult! Suntem alături de voi! Suntem foarte bucuroși!